Hai să învățăm împreună să citim corect în limba germană. Astăzi ne oprim la grupul de litere A cu umlaut și U. Când le avem împreună, vor produce sunetul OI. Dacă vă mai aduceți aminte, acest sunet, acest grup de litere mai este produs și de diftongul EU, care de asemenea produce sunetul OI. Hai să vedem exemplele de astăzi. Läutern, Träume, Mäuse, räumlich, Bäume, aufräumen și abräumen. Haideți să traducem aceste cuvinte. Läutern este a suna, adică cu clopoțelul, de exemplu. Träume sunt visele pe care noi le visăm sau ni le imaginăm. Mäuse, dacă știi ce înseamnă Mäuse, scrie în comentarii. Este pluralul, de fapt, al singularului Maus. Deci dacă știi ce înseamnă Maus, Mäuse, scrie în comentarii. Räumlich înseamnă teritorial, regional sau chiar spațial. Depinde de context. Bäume înseamnă copac și de asemenea este pluralul pentru că în singular va fi Baum. Aufräumen, a face ordine, și abräumen înseamnă a debarasa masa, a strânge masa. Nu uita să-mi dai urmărire și pentru alte lecții de limba germană și dacă acest videoclip te-a ajutat, măcar puțin, distribuie-l mai departe.